numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Împărate Ceresc, Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pentru tine ne-ai ieșit și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dădătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul, slava Ta se înalță mai presus de ceruri. Din gura copiilor Ți-ai scos o întăritură de apărare împotriva potrivnicilor Tăi, ca să astupi gura vrășmașului și a omului cu dor de răzbunare. Când privesc cerurile, lucrarea mâinilor Tale, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic, ce este omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu, l-ai încununat cu slavă și cu cinste, i-ai dat stăpânire peste lucrurile mâinilor Tale, toate le-ai pus sub picioarele Lui, oile și boi la olaltă, fiarele câmpului, păsările cerului și peștii mării și tot ce străbate cărările mărilor. Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Amin. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Cata este slava, puterea și împărăția al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeule, Te binecuvântăm și Te slăvim pentru dragostea nemăsurată care Ți-o arăți de fiecare dată față de noi. Îți mulțumim pentru că L-ai dat pe Domnul Iisus să moară pentru noi. Îți mulțumesc pentru că ai făcut lucrurile în așa fel să pară simple și să fie simple. Îți mulțumesc pentru că ne ajuți mereu și ești mereu cu noi. Îți mulțumesc pentru adunarea aceasta, binecuvintează-o. Amin. Te rog, Doamne, să pogori Duhul Tău cel Sfânt aici în adunare. Amin. Te rog, Duhule Sfinte, vină în adunare și vină și pune-te în inimile fraților, rămâi în inimile fraților. Te rog, Doamne, să ne ajut să facem voia Ta. Te rog, Doamne, ajută ca această adunare să crească. Îți mulțumesc pentru această adunare, binecuvintează-o. Te lăudăm și Te preamărim. Doamne, Te binecuvântăm de acum și până în veci. Amin. Amin.